mare regiune, urmează o terminațiune, mă tem că te iubești, când mie așa-mi vorbești. Deci, spune-mi adevărat, de ce, Doamne, ai cuvântat? Eu sunt înger Serafim, Dumnezeu mi-a zis să vin, să te moment Iisus chema. Fiul lui David se va zice și pe om o să ridice, din moartea păcatului, din adâncul iadului. Deci tu cea plină de dar, nu te înspăimânta în zadar, Spirit Sfânt te va umbri, mamă Domnului vei fi. Această păcătuință, mie spune putință, căci eu mi-am plăcut odată, că vreau să rămân tot fată, cu nunta neîmpreunată, precum Domnul mă cunoaște și așa precum voi naște. Acest lucru minunat Dumnezeu Sfânt l-a lăsat și vei naște neînchinată, Fiul ce-a făcut lumea toată. Mare taină negândită, va fi prin tine împlinită, când te va naște din tine unul din Sfânta Treime. Tu vei naște și vei crește pe Cel ce lumea întrănește și-a făcut toate chestiuni sus în cer, jos pe pământ. Îți spun, Maria, adevărat, că îngerii s-au mirat, cum de o vergură lumească va pe Dumnezeu să nască. Marie, sfântă, curată, știu că ești de viță înaltă, la suflet ești umilită și de Dumnezeu iubită. Eu, încă sunt om sărman, tot dintre lui David mi-am, și nu cer în lumea avere, fără Domnul nu fie. Când dar cere m-a îndemnat și la tine am intrat, să te rog să-mi fii soție pe această lume mie, să văd de la tine eu, al ruga pe Dumnezeu. Eu ție-ți voi fi sprijin pe acest pământ străin și mult ne vom bucura că pe Domnul vom ruga, să fie îndreptat spre noi, să ne scape de nevoi. Iosif, a ta cuvântare mie-mi face supărare, căci eu mi-am propus odată că vreau să rămân tot fată, cu nunta neîmpreunată. Eu nu mă voi mărita, că-mi place biserica, mai mult ca toată lumea. Vezi, că lumea răuțicată, o menirea resemată, nu ruga pe Dumnezeu, mai zbăioasă face rău. Până aceea mă devol, de oameni așa nu gol, să facă dumnealele și plâng pe tricul tale, de trupat de rău de tine, pe Dumnezeu, ca și mine, ca să fac pe Satan, pe toți fiii la Dan. Eu, de toată rugăciune, și în alte fapte bune, ce slava sufletului și plăcute Domnului. Marie, ca iubită, ești curată și sfântă, de-a Domnului înalt, inimă te-ai cuibat. Deci, mă rog cu sfântire, fă-mi de, cu istorie, să văd de la tine eu, a ruga pe Dumnezeu. Iosif, înăpărată, poate minte și bandată, astăzi cred că Dumnezeu, am limba de rău. Dumnezeu de iubit, care ne-ai făgăduit, că-ți voi fi lăsat cu tine, o locul de foarte păcat. Să-mi dai, voi fi sfârșat. Ce să spun, băzui bărbat? Oh, înaltă părădeasă, angelii mă aleasă, ca îngerii mă șumasă. Dumnezeu sună mânat, ca să spun adevărat, primește eu Hristos. Oh, dar bine am iubit, Dumnezeu așa-mi venit, s-am pispit pe pământ, am venit al cuvânt. Dumnezeu ne-ncurat, strică-și marea bunătate și ne-am pentru toate, ca să rog la toate, pe pământ unde se poate. Dă-ne tărie nebuni, încercat să fii cu noi și cu noi să te iubim și acum și în veci amin.
Ce o să fie? Mireasa de Marie. O, ce ai făcut ciudat? Oare să mă fișa? O, nu e de cuniță. Nu vezi așa fiță, chiar cum este Maria, pe pământ, nu voi mai afla. Dar acum mă las șoras, se mai treacă de acasă. Nu-i faci așa. Aminte a juca. O iubire și o voi ruga, cum a făcut și râța. Așa voi face așa, că-și mai bine facă. Doamne, Dumnezeul meu, vezi din bună cazurile. Auzi curând, un înger frânt, e pe pământ, să-aud, să-ascult. Ce-i? Cum picturi pe ducele Dargherii? Cum te termina a lua? E Maria în casa mea. Îți vei duce la noapte, turmele mari mă face. E fiul de la casă, fiul de la casă. Telefrinul de sus, pe atunci vei mai sus. Că dorealul mă clădi, pe malul va întâlni. Dar dracului teșug și căreatului teșug. Deci o fi, tibilos, pe mehării pe Hristos. Mesia, cel luminos. Maria, mai auzit? Ce porumb pe neatotit? De la ce doar m-au avut, la urmă de la pur. Ce porumb a sotit? O eu sunt perfectit. Ca un buș tăzat vestit, multe țări a cucerit. Iar acum el voiește, a și părcât se pânește. A și unde se da, de încurtor, de nu mă fac. Deci, o iubită Marie, hai să mergem în respire. Mălașul strămoșesc, a lui